Elefantelul curios. A fost odată ca niciodată un elefant curios. Nu trecea zi în care să nu-i pună mamei sale vreo întrebare ciudată. Într-una din zile îl chinui o nouă întrebare buclucașă. Oare ce mănâncă crocodilul seara? Porni binișor spre pădure să întrebe vreun animal ce o fi servind crocodilul la cină. Nici nu intră bine în pădure că se întâlni cu ursul și îl întrebă: "Bună dimineața, ursule, poți să-mi spui ce mănâncă crocodilul la cină?" "Nu știu," recunosc ursul, "dar du-te la lac. Cu siguranță că vei afla acolo răspunsul pe care îl cauți." Elefantul ajunse pe malul lacului. Aici îl zări pe șarpele Boa. Se făcuse deja seară. "Bună seara! Vreau să aflu răspunsul la o întrebare. Ce mănâncă crocodilul la cină?" "Nu știu," a răspuns șarpele, "dar uite, aici e lacul. Cu siguranță că vei afla singur răspunsul." Crocodilul tocmai ieșea din apă. Elefantul se apropie de el, fără să știe însă că vorbește tocmai cu crocodilul, și îl întrebă: "Scuzați-mă, vă rog, nu știți cumva ce mănâncă crocodilul la cină?" Auzind o asemenea întrebare, crocodilul îi răspunse și ret: "Bineînțeles că știu, dar vino mai aproape să-ți șoptesc la ureche." Elefantul se apropie bucuros că va afla în sfârșit răspunsul, dar crocodilul, haț, îl și prinse de nas. Trebuie să știți că pe vremea aceea elefanții aveau un nas micuț, întocmai ca al vostru, așa că e o mare minune cum de-a și reușit crocodilul să îl prindă. Bietul elefant se chinuia din răsputeri să scape din gura enormă a crocodilului, dar fără succes. Șarpele Boa îl zări și îi veni în ajutor, îi se încolăci de coadă și îl trase cât de tare putu. Dar crocodilul nu se lăsă nici el mai prejos și îl trăgea acum din ce în ce mai tare de nas pe bietul elefant. Și atât de tare îl trăgea crocodilul de nas și șarpele de coadă, încât observă că are un nas lung cât o zi de vară. De atunci, toți elefanții au trompă.